Igor Dodon, supărat foc întrucât mai multe localități din Republica Moldova au semnat declarații de unire cu România. Șeful statului a catalogat aceste acțiuni drept unele îndreptate împotriva suveranității, independenței și integrității teritoriale a Republicii Moldova. Totodată, Dodon a cerut atât guvernului și parlamentului, cât și instituțiilor de profil să ia atitudine față de aceste acțiuni, cerând să fie inițiată procedura de tragere la răspundere a tuturor celor implicați în organizarea și desfășurarea acestora. Condamn în cel mai categoric mod acțiunile unor reprezentanți din localitățile Republicii Moldova, dar și indiferența, neglijența sau poate rea intenția a unor astfel de instituții, cum ar fi SIS-ul, MAI, Procuratura Generală, care ar trebui să contracareze aceste manifestări. Aceste campanii sunt desfășurate deschis și liber în instituțiile publice din localitățile Republicii Moldova, de așa numitele forțe unioniste cu caracter anticonstituțional, a declarat Igor Dodon. De cealaltă parte, primarii localităților care au semnat declarația de unire spun că nu au făcut nimic ilegal, iar dorința de unire e una firească, în condițiile în care sute de ani am fost despărțiți pe nedrept de frații de peste Prut. Nimeni și nimic nu te poate opri să simți. Să simți românești în special. Dacă am încălcat legea, am să răspund. Dar la momentul actual eu nu mă simt un infractor pentru ceea ce simt eu. Dar... de ce nu-i pune pe ceilalți la punct, care gândesc invers, care vor unire cu cum se cheamă, asiatică și Uniunea Asiatică, care vor destrămarea Republicii Transnistria într-o parte, care vor găgăuzia și așa mai departe. Noi am hotărât să facem și noi o mișcare ca să vadă lumea, că stați o leacă, că lumea mai gândește și altfel. Amintim că 7 localități din Republica Moldova au semnat o declarație simbolică de unire cu România. Semnatarii acesteia și-au exprimat bucuria de a sărbători împreună cu românii de pretutindeni centenarul Marii Uniri și adeziunea la valorile naționale și democratice ale spațiului cultural românesc.